Cetățeni liberi ai României, trăind în armonie cu natura, respectând patrimoniul național, istoria românilor și urmele lăsate de strămoșii noștri pe aceste locuri, având respect față de valorile democratice și legile statului, dar și față de legile nescrise ale bunei conviețuiri între oameni, pe deplin conștienți că trebuie să lăsăm generațiilor viitoare o țară mai curată și mai demnă, declarăm: Roșia Montană este și va fi o zonă liberă de cianură! Roșia Montană este și va fi o zonă liberă de corupția politică, de planurile corporațiilor și de interesele oligarhiei de partid și de stat. Roșia Montană va fi și este un exemplu de mândrie și demnitate în istoria modernă a României. În acest loc, oameni liberi din întreaga țară vor schimba definitiv imaginea potrivit căreia suntem un popor ușor de condus, de manipulat și de subjugat. În acest loc am demonstrat și vom demonstra că există oameni ce nu pot fi cumpărați, oameni a căror demnitate nu poate fi călcată în picioare, oameni cu principii și valori autentice, care nu au stat și nu vor sta niciodată la mina politicienilor și corporațiilor multinaționale.